Bună ziua, dragii mei! Pentru început, am să vă relatez principalele aspecte astrale ale acestei luni. Soarele se află în zodia Balanță și va intra în Scorpion pe 23 octombrie. Marte va fi retrograd în Berbec până pe 14 noiembrie, când se va întoarce și va călători în linie dreaptă. Marte ne va duce înapoi în trecut să rezolvăm situația care nu a fost rezolvată. Trecutul se întoarce acum la noi. Saturn se află în Capricorn, unde va sta până în decembrie 2020. El pune în ordine tot ce ține de muncă și salarii adecvate pentru munca depusă. Trebuie să depunem eforturi mari pentru a ne asigura familiile. Venus se află în Fecioară până pe 28 octombrie, când se va muta în Balanță. Mercur se află în Scorpion. Pe data de 14 octombrie va intra în mișcare retrogradă până pe 3 noiembrie. La sfârșitul lunii se va muta în Balanță, unde va sta încă 3 săptămâni în noiembrie. Mulți vor auzi de iubirile din trecut, alții vor rezolva contractele și acordurile deschise. Nu semnați și nu rezolvați nimic nou în timpul mișcării retrograde. Dimpotrivă, rezolvați situațiile vechi, neterminate și completați-le. Jupiter s-a întâlnit din nou cu Pluto și Saturn, unde aduce situații interesante. A lua ceva de la noi și a da ceva în dar. În orice caz, această schimbare este pentru binele cauzei. Luna plină din Berbec va avea loc pe 1 octombrie. Luna plină este importantă pentru zodia Berbec. Chiron, vindecătorul rănit, va ajuta în luna plină. Chiron va aduce o situație dureroasă, care va deschide răni vechi, astfel încât să se poată vindeca din nou. El va aduce celelalte semne în mod clar într-o anumită zonă a vieții. Mulți închid o anumită activitate sau un loc de muncă. Luna nouă din Balanță are loc în data de 16 octombrie la 21:30. Luna nouă este importantă pentru semnul Balanței. Pentru toate semnele, luna nouă va afecta domeniul relațiilor, acordurile contractuale, relațiile de muncă și de parteneriat, relațiile de familie. Luna plină în Taur va avea loc pe 31 octombrie. Luna plină este importantă pentru semnul Taurului. Uranus, planeta inversărilor, și, de asemenea, luna neagră vor ajuta în această lună plină. Ne vom putea confrunta cu situații neașteptate, o inversare rapidă a situațiilor privind proprietatea și stabilitatea, teama de schimbare. Această lună plină se va simți 14 zile în noiembrie. Un fapt interesant luna aceasta este luna neagră, care se va deplasa din zodia Berbec în zodia Taur. Pentru noi toți va fi un an în care va trebui să luptăm cu tema relațiilor de familie, proprietate, stabilitate și teren solid sub picioarele noastre. Situații precum cele din 2012 se vor repeta. Pentru Leu, atât problemele profesionale cât și problemele familiale sunt la fel de importante în această lună. Succesul însă depinde de modul în care gestionezi aceste cerințe contradictorii. Astfel, autonomia și interesele personale vor guverna asupra interesului altora. Îți poți proiecta propria viață și nu depinzi de alții pentru a-ți atinge țintele. Te poți găsi în centrul atenției, indiferent dacă vrei sau nu, dar fii atent să nu devii egoist și arogant și să nu-ți supraestimezi abilitățile. Această lună este o lună socială. Vei face contacte sociale,
și vei fi obligat să te alături organizațiilor sociale. Acest lucru te va ajuta să depășești provocările din viața ta și să obții fericirea emoțională. Relația de cuplu va fi armonioasă până pe 23 octombrie. Așteaptă aceeași pasiune din partea partenerului tău ca a ta. Nu ar trebui să intre în conflicte inutile cu persoana iubită. Cei singuri vor avea o serie de oportunități romantice. Dragostea poate fi găsită în propria localitate. Marte te va ajuta să intri în relații de dragoste. De asemenea, poți începe o relație de dragoste cu un străin în timp ce călătorești în străinătate. Perioada de până la 22 octombrie va fi încurajatoare pentru relații noi. Afacerile familiei din această lună nu sunt foarte bine aspectate. Influențele planetare vor induce disarmonie în mediul familial. Cheltuielile cu familia vor depăși bugetul și poți fi obligat să iei împrumuturi. Din cauza atmosferei nefericite, copiii nu se vor putea descurca bine cu studiile lor. În octombrie nu sunt încurajatoare perspectivele pentru sănătate. Bolile cronice probabil se vor agrava și vor necesita mai multă asistență medicală. Sănătatea poate fi îmbunătățită dacă recurgeți la regim bun de exerciții și dietă. Sănătatea emoțională este importantă și poate fi menținută cu odihnă și relaxare. Va trebui să vă confruntați cu probleme din trecut, care nu sunt încă un capitol încheiat pentru voi. Din această cauză, vă puteți simți nefericiți sau instabil din punct de vedere emoțional. Prin urmare, este momentul ideal pentru a vă relaxa și este mai bine să nu vă lansați în probleme care ar avea nevoie de o decizie fermă. Ferește-te de distragere, iritabilitate și acțiune impulsivă. Poți intra cu ușurință în conflict sau poți întâlni oameni critici și agresivi. Cel mai bine ar fi să eviți negocierea și compromisul. Te vei descurca bine în dezbateri, dar nu vei fi prea diplomatic și ai putea spune ceva nepotrivit. Nu este un moment bun pentru întâlniri de afaceri sau pentru a începe un proiect nou. Este extrem de deprimant pentru perspectivele în carieră în această lună. Dacă dorești să-ți atingi obiectivele, va trebui să menții relații cordiale cu asociații tăi la locul de muncă. Nici măcar călătoriile profesionale nu vor fi favorabile. Trebuie să îți menții calmul și să faci față provocărilor cu curaj. În ce privește finanțele, prognoza nu este prea promițătoare în această lună. Mercurul retrograd va îngreuna finanțele. Trebuie să fii extrem de prudent în timp ce faci investiții majore și achiziții importante. Trebuie să îți analizezi cu atenție planurile financiare înainte de a lua măsuri. Perioada de după 23 octombrie va fi mai încurajatoare. Vei avea o creștere academică fabuloasă în această lună. Mintea ta va funcționa cu viteză maximă și vei putea aborda lucrurile cu claritate și logică și nu vei avea nicio problemă cu cariera ta educativă. Vei excela la cursuri și nu vei avea probleme cu examenele. Este un moment minunat pentru orice activitate de învățare sau scriere. Vei fi, de asemenea, interesat de modul în care vă exprimați personalitatea, concentrându-vă pe obiceiurile alimentare, igiena și modul în care vă îmbrăcați. Vă veți simți grozav.